urmăresc acest live. Sper să se regăsească în povestea mea și dacă nu au plecat în străinătate să se gândească de 2 ori înainte de a o face, pentru că din păcate, în acea perioadă în care eu am luat decizia să plec în Italia, posibilitățile erau limitate. Acum sunt alte posibilități pentru a putea rămâne în țară, să lucrezi de lângă copiii tăi. Dar vreau să îți povestesc ce m-a determinat pe mine să iau decizia să plec în Italia. Și nu a fost ușor, cum sunt sigură că pentru niciuna dintre persoanele care pleacă indiferent în ce țară au luat decizia să plece, nu a fost simplu. Întotdeauna greutățile, lipsa bunurilor, lipsa banilor ne împing pe mare majoritate să luăm decizia să plecăm în afara țării, nu-i așa? Asta s-a întâmplat și la mine, cum spuneam, cu mai bine de 18 ani în urmă, din cauza unor dificultăți în familie, din cauza unei probleme de sănătate a soțului meu care nu putea să își găsească un loc de muncă. Lucram doar eu și bineînțeles că greutățile erau din ce în ce mai multe. Lipsa banilor ne determina să avem foarte multe datorii. Aveam fetița care simțea lipsurile și era din ce în ce mai apăsător pentru mine ca mamă să nu-i pot oferi, să știu că nu-i pot oferi ceea ce mi-aș dori să aibă, pentru că noi creștem întotdeauna cu anumite tipare, cu anumite lipsuri în unele situații și când devenim părinți ne dorim să oferim copiilor ceea ce consideram noi că nu am avut, că ne-a lipsit nouă. Și bineînțeles că asta îmi doream și eu pentru fetița mea, să nu ducă lipsa a ceea ce avea nevoie. Avea 13 ani, pentru că, cum spuneam, soțul meu avea probleme cu sănătatea, nu am lăsat fetița cu ea, am plecat în Italia în 2007, în martie, și cu gândul că am să stau doar câteva luni. A fost foarte greu, pentru că în afară de faptul că ea plângea foarte mult, că știa că o să-mi simtă lipsa, era și gândul la toate persoanele dragi care le lăsam în țară și a fost dificil, a fost foarte greu. Dar am luat decizia pentru că îmi doream un viitor mai bun pentru ea, să-i ofer ceea ce nu aș fi reușit. În România nu aveam posibilitatea, un singur salar, cum spuneam, lucram doar eu, cu un singur salar nu aveam posibilitatea să-i ofer tot ceea ce ar fi avut nevoie. Și chiar și din acel puțin care îl aveam, eu încercam să nu-i lipsească nimic. Și am crescut un copil cu inima mare, pentru că chiar dacă ea vedea în alte părți ceea ce ei lipsea, niciodată nu mi-a cerut, pentru că a înțeles că nu erau posibilități. Și da, a fost greu, dar
luat decizia să plec pentru că știam că în câteva luni, după ce voi face câțiva bănuți, mă voi întoarce și va fi totul frumos. Nu a fost așa. Nu a fost așa pentru că întâmplarea a făcut ca în decembrie, după 9 luni de stat în Italia, mă întorc în țară. Au apărut alte dificultăți și a intervenit o ruptură. Pentru că, cum am mai spus, soțul meu avea anumite probleme de sănătate și de aici au pornit toate dificultățile. Și s-a produs ruptura, am luat decizia să iau fetița cu mine în Italia, dar nu a fost atunci imediat și am început divorțul. Dar până să continui, că voi trece într-un alt episod, ca să spun așa, voi spune cum mi-a fost mie când am venit în Italia. A fost groaznic. A fost groaznic pentru că nu cunoșteam limba. Am venit într-o țară străină unde nu știam decât să spun mi chiamo, că mă cheamă, și să-mi spun numele, buongiorno, că atâta țineam minte, buongiorno, că înseamnă bună ziua, și nu știam absolut nimic altceva. M-a ajutat o colegă, o prietenă, de fapt, nu, o fostă colegă care este prietenă foarte dragă. Ea mi-a găsit un loc de muncă, lucram ca badantă la o familie și a venit cu caietele de traduceri ca să mă ajute. Așa am învățat să pot comunica în italiană. Am avut noroc foarte mare cu familia la care lucram, pentru că am lucrat în Sicilia și se vorbea foarte mult dialect. Și familia la care am lucrat, el îmi arăta obiectele și îmi spunea cum se cheamă, cum se numesc acele obiecte, ca să mă poată ajuta să învăț italiana mai ușor. Am avut mare noroc de acel domn, Dumnezeu să-l odihnească, dar a fost foarte greu, pentru că în perioada cât am stat la această familie, fata mea a ajuns să fie domnișoară și a avut și unele probleme și eu sufeream că nu eram lângă ea să îi pot spune cum să se comporte, ce să facă, ceea ce învață orice mamă și învață fiica. E foarte dureros să-mi amintesc. Este dureros pentru orice mamă. Sunt sigură că orice mamă care își lasă copiii acasă suferă. Sunt sigură că nicio mamă nu-și dorește asta pentru copiii ei și îmi vine să zâmbesc pentru că mi-am amintit că o colegă povestea ce i-a spus fetița ei la întoarcere acasă, că și-ar fi dorit mai mult să o aibă pe ea prezentă și mă gândeam că același lucru spunea și fetița mea. Mi-aș dori să fii cu mine și să nu mai pleci. Eu cu calm îi povesteam și vorbeam
încă de pe atunci, chiar dacă era micuță, încă de când era copil, am fost o prietenă foarte bună a ei și îi spuneam că vor fi alte posibilități dacă am avea alte venituri. Și cu salariile care le câștigam în perioada aia în România nu era posibil. Încă mai era perioada când se plăteau la asociații anumite cheltuieli și datoriile erau foarte apăsătoare. Ea a înțeles, dar norocul nostru a fost că ne puteam auzi, aveam telefon. Eu mă întreb, persoanele care au plecat înainte, când nu prea era telefonia, cum comunicau cu familiile? Pentru că durerea este prea mare, atât pentru persoana plecată, cât și pentru persoana sau persoanele rămase în țară. Este foarte dureros să nu poți să comunici cu persoanele dragi de fiecare dată când îți dorești. Și norocul meu a fost că era internet, chiar dacă erau costurile foarte mari, nu-mi păsa. Important era că nu se puteau face apeluri video pe Messenger în perioada aia, dar puteam să comunic pe Skype și puteam să o văd măcar o dată pe săptămână. Ne auzeam aproape în fiecare zi și era o mângâiere atât pentru mine cât și pentru ea. I-a fost foarte greu pentru că nici cu tatăl nu putea să rămână și am fost nevoită să o las în grija unei dintre surorile mele. Asta în prima perioadă, pentru că mai avea câteva luni până să termine anul școlar. După ce a început noul an școlar, s-a dus să locuiască cu o altă soră de-a mea. Nu i-a fost ușor nici ei și nici lor, pentru că ei având copii mari, sora mea având copii mari, normal că era un pic mai dificil, era mai grijulie, cum suntem noi obișnuiți, că avem teamă mai mare pentru cei care nu sunt ai noștri. Exact la fel și ea, își făcea mai multe griji și era un pic mai restrictivă. Și normal că fetița mea suferea. Dar nu spunea niciodată, nu se plângea niciodată. Și în momentul în care, după un an și jumătate, am reușit să o aduc în Italia, atunci a început să-mi povestească ce durere avea. Și nu a fost ușor să aud prin câte a trecut și câte suferințe a avut. Nu din partea surorii mele, pentru că sora mea, ea a înțeles că mătușa ei încerca să aibă grijă de ea și să o protejeze cât de mult putea. Dar a fost foarte dureros. Și până când Iuliana, să știi că nu sunt regrete, pentru că probabil într-o perioadă aveam regrete. Acum nu am regrete pentru că știu că fiecare lecție a venit, fiecare întâmplare a venit cu o lecție de învățat. Și știu că acele lecții ne-au făcut să fim mai puternice, atât pe ea cât și pe mine. Și da, am devenit mai puternică pentru că aveam nevoie să fiu puternică, nu aveam pe nimeni.
Cum am spus, am divorțat, dar înainte de a aduce pe fetița mea în Italia cu mine, am cunoscut pe cineva și mi-am întemeiat o altă familie. De fapt, ne-am întemeiat o altă familie. Dar despre asta voi povesti într-un alt episod. Așa că doar o rugăminte am la fiecare persoană care s-a regăsit măcar o părticică din povestea mea. Urmărește-mă și în zilele următoare pentru a vedea cât din povestea mea încă te mai regăsești și dacă ai trecut și tu prin aceleași situații, dacă ai avut și tu aceleași sentimente, dacă ai avut și tu aceleași trăiri în momentul în care ți-ai lăsat familia, copiii sau chiar doar mama și tatăl, surorile în România și ai plecat în străinătate, ascultă-mă ca să vedem unde și ce avem de făcut fiecare. În Facebook am să închid pentru seara asta. Vă mulțumesc, îți mulțumesc, Iuliana, că mi-ai fost alături, mulțumesc tuturor care m-au urmărit și sper ca din povestea mea să învețe fiecare câte ceva și să aibă câte o lecție care să le ghideze pașii spre ceea ce au de făcut în continuare. O seară bună!